La ce bun? La ce ți-e bună poezia, melancolic visător? Și atâtea versuri scrise, izvorătoare dintr-un dor? La ce bune vorbe calde, cuvinte rimând ca din cer, când în cufăr vechi de veacuri, zac neștiută și în mister? De ce duci atâta în spate și tot în dur peste pământ, poezia ce sculptează numai cuvântului mormânt? De te-ai făurit vreodată din a tale gânduri seci? Tu de mila ta ai plânge în boabe de suspine reci. La ce ți-e bună oglinda gândului celui mai curat? Altul te arată vederii pentru un ochi întunecat. Luminat de argintul lunii, stai ca în fața unei porți, iar melancolica visare cade în coasa crudei morți. Astfel veșnic rătăcivei printr-un labirint de gânduri, mai bine ai dormi un secol în sicriul cel de scânduri. Amintiri de peste vremuri nu se îndeamnă să vorbească în cuvintele asfințite dintr-o limbă părintească. Și îți vine mai degrabă a tăcea când lângă tine alții schilodesc silabe printre vorbele străine, importând la mod de calpe, ca o expunere de draci. Poți numai a poeziei manta în versuri să îmbraci, să ți-o înfășori pe umeri și să treci ca o stafie printre fețe mâzgălite și jucând în comedie. Sunt ei oameni? Au ei suflet? Întreb încă o dată spre cer. Sau păpuși pe sfor legate, jucând cum tot alții le cer? Tu atunci te îndepărtează în întuneric tăinuit. Mai bine să fii fantomă lumilor mult prea chinuit de programele străine care-s primite cu mult dor, melancolica visare, să-ți fie între scânduri de cor, că prelunga ta mantie, purtând sfintele istorii, lor deloc nu le e dragă, ci numai lungimea sforii. Exilat în propria viață, cum fericit mai poți să fii când în jurul tău bătrânii sfârșesc în palide stafii, iar copiii nu vor tată să te mai aibă ca străbun și străinului regizor ca în hipnoză se supun. La ce bun ca în seninuri și printre versuri tu să arzi, când chiar nimeni pe hârtie cu pana nu mai scrie azi. Tu pe umeri du-ți mantaua, tu ai vrut ca să se știe, și credeai cu a ta minte că înfrânge o veșnicie într-o limbă din cuvinte ca o icoană al mănăstirii, dar în fuga lor pe cale nu poți măcar nici să respiri. Nu mai văd în al orgoană fila ta îngălbenită, în străveche poezie cu a ta ardere sfințită. Ți-ai întemeiat credința pe un martiriu milenar. Poți să pleci de pe acum, mantoul tău nu-i necesar. La chemarea peste viață, la metafizicul apel, trebuie tu, orice ai face, să te prezinți cu toți la fel. Vor descoperi, desigur, pe sub măști ca de făină, când în cerul plin de stele totul cade sub cortină, când legați n-or fi cu sfoară ca de un păpușar învins, de dumnezeiasca mână care sfârșitul i-a întins. Și știința cea amară te adoarme spre visare, pentru că le-o sta alături, fie mic și fie mare, în străfunduri ca de cosmos, ei te vor înghiți ca mort. Și sub tot aceeași coasă, tu ești chemat să dărui ort, cu a ta mantie de scrieri care doar pulbere va fi, când un gând uitat prin lume poate cândva le va citi. Nimic e egal cu totul și multul e nimic mereu, până când în cer s-a atinse de mâinile lui Dumnezeu. Într-un labirint de gânduri, iubirea nu mai ți-a fost far, și pe o aripă de înger găsi vei calea către har. Dar când lumea de hârtie ca invadată e mereu, la ce bun cu o simțire să o întunericesc și eu? Semne în pulbere mai bine aș tot așterne cu un băț, decât slove pe hârtie doar ca de ele să mă agăț. Și de ce în mii cuvinte să mai încerc să mă îmbrac? Mai degrabă m-aș desface ca frunzele vreunui copac și m-aș scutura ca toamnă, la poezie îndemnând pe acela care trece, melancolia îmbrățișând.